preselecțiile, nu că ai luat preselecțiile, nu te-ai dus, nenea, vreau să-mi dai și mie un bon de ordine ca Ne-au să sunat cânt de în la fața jurului. Arabii au talent. Arabii au talent? Arabii au talent, da. Înainte să vă zic povestea, vreau să vă spun că acolo, la Arabii au talent, nu este cum este aici. Românii au talent, francezii au talent. Sunt 22 de țări într-un singur concurs. Mamă, deci e planetar, cum ar veni. Să zicem, de pe toate planetele. Da, de pe toate țările. Am înțeles, inclusiv asta. Planeta Moldova. Bun, și te-au sunat ei. Da, ei m-au sunat și au spus că m-au văzut la Next Star și că au nevoie să particip și eu acolo, să fiu pe scenă și noi, într-un fel, ne-am simțit așa puțin flatați, pentru că și eu aș fi avut în planurile mele de viitor să particip acolo, dar nu atât de repede. Da, știi cum e, decât să-i sun tu, mai bine să te sune ei. What would I do without your smart mouth, drawing me in and you kicking me out? You've got my head spinning, no kidding, I can pin you down. What's going on in the beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy that no one hit me, but I'll be alright. My head